Când avem poftă de suc, este foarte simplu. Cel mai probabil nu consumăm apă, suntem foarte stresați, nu ne odihnim suficient și nu mâncăm suficienți nutrienți. Majoritatea sucurilor creează dependență, așa că renunțați la ele treptat, nu brusc. Orice învăț are și un dezvăț. La ce mă refer? Încercați să beți mai multă apă, creșteți cu un pahar de zi în fiecare zi. Este posibil la început să simțiți și puțină greață, dar cu timp o să renunțați și la pofta de a bea suc. Ideea este să vă odihniți suficient, să mâncați suficient nutrienți, chiar și un supliment de vitamine, minerale nu strică. Apropo, la ce mă refer? Să faceți trecerea treptată. Când beți sucuri, gen cola, Fanta și alte sucuri nesănătoase, încercați să le înlocuiți cu cele cu îndulcitori, gen cu îndulcitori din stevia cu 0 calorii. Nici acela nu este 100% safe, dar măcar este un pas. Dar obiectivul final este să ne ducem către apă.